tehnicile pe care le-am utilizat în clasa pregătitoare, acum când copiii vin din diverse medii educaționale, din foarte multe grădinițe, au foarte mare aplicabilitate, în special în verbalizarea emoțiilor pe care copiii le au. Având în vedere că ei au nevoie de obiecte concrete și de personaje, trăiesc într-o lume de bază, într-o lume în care personajele sunt mult mai apropiate de ei, m-am gândit să folosesc o păpușă pe care să le-o las ca și confident în jocurile pe care le au. Păpușa este Pipi Șosețica, copiii au luat contact cu povestea, o cunosc, știu foarte multe lucruri despre acest personaj. Ea este acest personaj, Pipi Șosețica, este o fetiță orfană, dar o fetiță care știe cum să se manifeste și cum să-și găsească în orice situație critică în care se află un colac de salvare, să zic așa. Practic ea spune că mama e un înger, iar tata este rege undeva pe mări și în oceane unde a naufragiat și în felul acesta ea merge mai departe și trece peste necazurile pe care le are. Copiii au fost impresionați de poveste. Păpușa am văzut că o iau de foarte multe ori în pauze, alături și vorbesc pur și simplu cu păpușa. Practic păpușa este cea căreia copiii îi încredințează temerile lor, necazurile mici pe care le au. Pur și simplu de multe ori îi surprind că ei își spun oful și tot ei răspund în locul păpușii. Practic are un rol terapeutic. Copiii învață să se descopere, să-și descopere propriul sufletel. Pe lângă Pipi Șosețica, am găsit și 3 surori mai mici, niște păpuși, tot așa, confecționate manual. Copiii sunt foarte apropiați de lucrurile confecționate manual, care nu au guriță, au doar ochișori. Și păpușile acelea, de asemenea, având doar ochi, copiii sunt încurajați de asemenea de felul în care arată să le încredințeze gândurile lor. Eu am avut la un moment dat contact cu acele Worries Dolls din Brazilia, undeva dintr-o țară mai îndepărtată, pe care le foloseau copiii de acolo seara la culcare, când încredințau fiecare păpuș câte o grijă adunată peste zi. Ei, eu le-am spus că aceste păpușele care locuiesc într-o căsuță pot să fie luate și le putem folosi în acest mod. În felul acesta îi văd că se adună în jurul căsuței, scot păpușelele, se joacă și în jocul lor împărtășesc în special emoțiile pe care le trăiesc. Atât bucuriile, cât și tristețe, și griji, și necazuri și parcă observ că în acel moment sunt mult mai relaxați, mult mai încredințați că lucrurile vor merge bine. Tehnicile pe care le-am învățat la Humor Schools m-au ajutat în acest fel, pentru că i-am învățat să își recunoască emoțiile proprii, să le recunoască pe cele ale colegilor. E foarte important să ne dăm seama ce simte cel de lângă noi prin manifestările pe care le are, să citim dincolo de gesturi și apoi să încerce să negocieze fiecare, să investigheze cum mă simt eu, cum te simți tu. Hai să vedem ce am putea să facem să ne simțim bine împreună. Dacă nu ajung la o înțelegere, de multe ori până să ajungă la mine, își iau păpușa drept martor și cumva simt că nu sunt singuri. E o jucărie care mediază până la urmă toată această conversație și tot ceea ce ei ar dori să transmită colegilor sau să spună cuiva.